Salut, băieți! Vă distrați astăzi? Ai dreptate, Ethan! Lacul este înghețat! Bineînțeles! Este timpul să ne jucăm hockey și să învățăm culorile! Atenție, băieți! Este cam alunecos! Ok, ce avem până acum? Minunat! Căști roșii pentru protecție. Ce urmează? Bețe roșii și pucuri colorate. Suntem gata să jucăm! Hai să începem la poarta roșie. Micuțule Ethan, care dintre aceste pucuri are aceeași culoare precum poarta? Gol! Minunat, micuțule Ethan! Urmează poarta albastră. Aceeași întrebare, Ethan. Care este culoarea care se potrivește? Minunat, Ethan! Ultima, dar nu cea din urmă, este poarta verde. Minunat, micuțule Ethan! Mai sunt o grămadă de pucuri, băieți! Hai să înscriem niște goluri! Wow, voi chiar sunteți niște jucători foarte buni de hockey! Să vă distrați, la revedere tuturor! Ne vedem data viitoare! Bună, Ethan! Ce faci astăzi? Ai vrea să învățăm culorile și să spargem câteva baloane, Ethan? Minunat! Atunci să începem! Verde. Bună treabă, Ethan. Galben. Minunat, Ethan! Roșu! Oh, nicio problemă, Ethan! Poți să încerci din nou! Minunat, Ethan!
Albastru. Foarte drăguț, Ethan. Foarte bine, Ethan. Ai învățat atât de multe culori astăzi. Ai vrea să recapitulăm? Verde, galben, roșu, albastru. Ne vedem în curând, prieteni! Salut, băieți! Este o zi minunată să ne luăm bărcile! Micuțule Ethan, ai vrea să te întreci să vezi cine are barca mai rapidă? Ce spui, micuțule Ethan? Ok, hai să vedem! Așadar, cine înconjoară geamandura și apoi se întoarce, câștigă! Sună corect? Iuhu! Bine atunci! Pe locuri! Fiți gata! Start! Se pare că micuțul Ethan a început mai bine, dar cursa este lungă. Băieți, uite! Trebuie să treceți printre acele două steaguri albastre. Oh, nu! Trebuie să te întorci, micuțule Ethan! Dă-i bătaie, micuțule Ethan! E cursa finală! Acum trebuie să treci printre steagurile verzi. Wow! Ați câștigat amândoi! Aceasta trebuie să fie cea mai tare cursă! Ce spuneți? O nouă cursă? Deci, ce zici, micuțule Ethan? Pe lângă copaci și înapoi, dar de data asta pe roți! Asta este atitudinea! La revedere tuturor! Ne vedem data viitoare! Bună, Ethan! Bună, Mark! Ce faceți? Vreți să ne jucăm astăzi cu mingea și să învățăm numerele? Abușa! Minunat! Atunci să ne jucăm! Să mergem în centrul terenului, Ethan! Mark, tu mergi dincolo de linie! Selectează mingea cu numărul 1 din coș, Ethan. Acum lovește mingea cu numărul 1 către Mark, Ethan. Mark, încearcă să nu lași mingea cu numărul 1 să treacă de linie.
Încearcă din nou, Ethan. De data aceasta, selectează mingea cu numărul 2. Minunat! Ai dat un gol, Ethan! A fost distractiv! Acum e rândul tău, Mark! Aha. Alege mingea cu numărul 3, Mark! Bum-pa-la! Da? Acum lovește mingea cu numărul 3 către Ethan, Mark! Aha. Wow, Mark! Ai dat primul tău gol! Să încercăm mingea cu numărul 4, Mark! Lovește mingea cu numărul 4 către Ethan, Mark! De data asta nu ai înscris, Mark! Vrei să-ți iei revanșa, Ethan? Alege mingea cu numărul 5. Pentru victorie, Ethan! Lovește mingea cu numărul 5 către Mark. Așa, Ethan! Am învățat atât de multe numere. Ați vrea să recapitulăm? 1 2 3 4 5 Ne-am distrat super astăzi. Prieteni. Salut, băieți! Se pare că vă distrați astăzi! Oh, nu! Cred că e timpul să intrăm înăuntru! A început să plouă bine! Deci vă distrați foarte bine ca să vă opriți acum? Asta pot să observ! Ce este, Ethan? Sănătate! Se pare că ai prins o mică răceală. Măcar s-a oprit ploaia. Micuțule Ethan, poți să aduci fularul roșu din casă? Nu te îngrijora, Ethan. Te facem imediat bine. Asta este perfect, micuțule Ethan. Ethan, pune-ți fularul să nu răcești. Acum arată mult mai bine. Dar câteodată e bine să și bei ceva cald, mai ales dacă ai probleme cu gâtul. Un ceai verde este foarte sănătos. Micuțule Ethan, ne poți ajuta din nou? Deci nu știi de ce ceai avem nevoie? Avem nevoie de ceaiul verde. Știi altceva care este verde? Ai dreptate, micuțule Ethan, iarba este la fel, verde. Și ce mai are aceeași culoare? Minunat! Hai să umplem cana și să-i o ducem lui Ethan. Încet să nu se verse. Nu vrem să vărsăm ceai fierbinte peste tot. Oh, Ethan, tot nu te simți bine? Te dor roțile și încă ți-e frig? Cred că ai făcut febră. Micuțule Ethan, poate ar trebui să-i ducem niște medicamente. Avem pastile galbene. Vrei să-i le aduci? Oh, nu știi cum arată culoarea galben? Hai să vedem dacă găsim ceva galben ca să te putem ajuta. Ai dreptate, micuțule Ethan. Soarele este galben.
Așadar, trebuie să aduci pastilele care au aceeași culoare ca soarele. Săracul Ethan, te vei face în curând bine. Așa, în câteva momente te vei simți mult mai bine. Mulțumesc că l-ai ajutat pe prietenul tău, micuțule Ethan. Dar ar mai fi un singur lucru pe care l-am putea face ca să te simți mai bine atunci când ți-e frig. Știe cineva despre ce este vorba? O îmbrățișare de la un bun prieten. Asta este atât de drăguț, băieți. Acum aveți grijă de voi și stați departe de ploaie, ok? Ne vedem în curând. Salut, băieți! Minoma! Noninama! Ce faceți astăzi? Minomani! Se apropie ziua tatălui și nu știți ce să-i luați tatălui vostru? Ce ziceți de o nouă mașină? No, mami! A primit una pentru Crăciun, nu-i așa? Dar ce ziceți de un parbriz? Minuna, mimi! Asta i-ați luat de ziua lui de naștere. Hai, băieți, trebuie să ne gândim la ceva. Ethan, tu ce zici? Te gândești la niște cravate? Dar nu crezi că este un pic cam comun? Nino-na-nani. Ai dreptate, Ethan. Ce tată nu și-ar dori o nouă cravată de ziua lui? Pe care să-i o cumpărăm? Nu vă îngrijorați. Haideți să ne uităm prin ele și alegem noi apoi. Wow, acestea sunt niște cravate foarte frumoase. Apropo, știți cumva culorile lor? Ok, atunci hai să le învățăm. O să începem cu asta. Știți cumva ce culoare este asta? Hai dreptate, Ethan, culoarea este roșu. Și modelul? Hai dreptate, micuțule Ethan. Are puncte. Modelul se numește Polkadot. Ce ziceți de asta? Hai dreptate, micuțule Ethan. Modelul are aceeași culoare precum soarele dimineața. Și cum se numește culoarea? Albastru! Ai dreptate! Și ce zici de model? Mana! Ai dreptate! Sunt dungi peste tot, așa că modelul acesta se numește dungat. Acum, ultima! Bine notat, Ethan! Modelul are aceeași culoare precum roțile tale și este negru. Hai să vedem dacă micuțul Ethan își dă seama de model. Hai dreptate, micuțule Ethan. Este în carouri. Hai să repetăm culorile și modelele încă o dată. Ethan, îți aduce aminte prima cravată? Hai dreptate, era roșie, iar modelul se numea Polkadot. Ce zici de a doua cravată, micuțule Ethan? Hai și tu dreptate, a doua era în dungi și era albastră. Și în final a treia este în carouri și de culoare neagră. Sunteți foarte pricepuți la asta, băieți. Dar pe care dintre ele să o alegem pentru tatăl vostru? Bună alegere, băieți! Modelul Polkadot este foarte frumos. Vreți să le păstrați și pe celelalte? Wow, cu siguranță arătați super acum. Sunteți gata să-i dați cadoul tatălui? E foarte drăguț din partea voastră. La revedere, băieți!
La mulți ani de ziua tatălui! Bună, Ethan și micuțul Ethan! Ce aveți de gând astăzi? Vreți să plantați acești copaci? Excelentă idee! Să începem atunci! De unde ar trebui să începem? Aveți dreptate! Avem nevoie de niște gropi ca să-i punem. Oh, dar v-ați pregătit deja? Foarte bine v-ați gândit! E ok, Ethan! Copacii au nevoie de sol ca să le protejeze rădăcinile. Micuțule Ethan, de ce nu pui tu un pic de pământ în jurul rădăcinilor? Foarte bine, micuțule Ethan! Hai dreptate, Ethan! N-am terminat încă! De ce are nevoie un copac pentru a crește? Exact! De apă! Hai să udăm acești copaci! Oh, no! Oh, Ethan! Copacii au nevoie de apă, nu micuțul Ethan, ai uitat? Așa, cred că este de ajuns. Bună treabă, ați făcut amândoi. E, ce faceți băieți? Oh, voi așteptați să crească acești copaci? Ei vor crește, dar va dura ceva timp. Da, durează destul de mult. Dar de ce nu plantați voi alți copaci în timp ce așteptați? Vă mai amintiți pașii? Așa este! Prima dată trebuie să-i facem stabili. De ce mai avem nevoie? Perfect, Ethan! Copacii au nevoie și de apă. Și apoi, al treilea pas? Exact, trebuie să ne odihnim. Sunteți foarte buni la asta, băieți. Perfect, bună treabă am făcut astăzi, băieți. Ne vedem data viitoare.